Mai au o, așa am încheiat, mai cu respect am colegi.
Cu sănătate, spor și pâine. Pe la 3 hopuri o curel, pe la mulți ani cu viorel. Pe la 3 hopuri o curat, pe la mulți ani cu sănătate. Pe la o parte faceți loc, să intri ca prințașor meu. Băiat, mai să putem soare, și apoi să te spune. Mă spune în casa mea, să nu te lăsa. Băiat, mai să vrea capul lor, să vrea să le vezi. Să pune în îngăsită, poate mi se spune. Să vrea să le vezi.
Mulțumim, Ceata Vințovic. Aici, copii. This was the great Am un secret, domnișoara este descoperită de domnul Limadanu, este membru a formației a grupului Tatele la noi, dar vin din Țolești, a fost nevoit să o lăsăm împreună cu ceata ei. Mulțumim frumos copii, o să ne dă câte un curățel la copilaj. Mulțumesc